Pietonii își riscă zilnic viața atunci când se aventurează să traverseze strada printre mașini, în special în locurile cu trafic intens. Se întâmplă chiar și în zonele în care sunt treceri subterane, acestea fiind evitate de majoritatea pietonilor. Specialiștii spun că atât timp cât subteranele vor fi amplasate în locuri incomode, acestea vor fi inutile și vor continua să fie evitate de oameni. Ce este cu strada nereglementar? Cu toate că subteranele capitale devin din ce în ce mai moderne și mai atrăgătoare, totuși majoritatea pietonilor evită să le folosească. Cei mai mulți dintre ei spun că se grăbesc și că preferă să încalce regulile în loc să traverseze prin subsol. În regiunea cinematografului Flacăra am văzut o mulțime de pietoni care erau claxonați în timp ce traversau strada neregulamentar. Зачем вы проехали через дорогу, а не через... Я виновата, да, я знаю. Неудобно? Я больше не буду. Удобнее, конечно, безопаснее, но я виновата. Простите. Просто я редко через них прохожу, но я бы не сказала, что неудобный. Удобный. После ремонта удобный. Так зачем вы их не используете? Здесь просто ближе. Рискую даже очень. В следующий раз буду стараться через подземки. Acest bărbat zice că ar fi folosit trecerea subterană, doar că ea nu se vede. Bună ziua! Vreau să vă întreb, dar subteranele nu sunt comode de treceți așa? N-am idee unde e subterană la noi. Rog, gata, știm. Dar deseori treceți așa? Nu. Dar vi se pare normal așa să treceți? Noi nu trăim în oraș, da, nu. Nu-i normal. Aceeași situație se întâlnește în mai multe locuri din Chișinău. La strada Taylor, la fel, este evitată subterana, iar oamenii trec care și cum pot peste cele 3 benzi de circulație, unde fluxul de mașini este foarte mare. Unii dintre ei motivează că îi dor picioarele ca să coboare și să urce scările, așa că mai bine trec neregulamentar. Пропускай транспорт, потом перехожу. Все равно здесь же опасно. Я не вижу опасности. Если я пропустил транспорт, какая мне опасность? Когда нарушаю, не положено здесь проходить. Согласен. А у меня ноги больные. Мне легче здесь перейти, чем подниматься и опускаться. Вот и все. Totuși, unii pietoni au recunoscut că dacă ar fi amendați pentru că trec strada neregulamentar, nu ar mai face-o. Știu, eu am decis că mi-e aproape să trec pe aici și trecut. Am văzut că n-am obstacole și am trecut. Bun, așa în caz dacă veți fi sancționat, când doar poliția poate să amendeze pentru că ați trecut neregulamentar. Odată mă amendează și mai mult nu o să mai trec. Gata. Foarte, da, tare mult trec pe deasupra. Transportul încurcă, dar și viața își pune în pericol. E periculos, e tare periculos. Și nu trec așa să oprească, să uite, dar fugitiv așa fug. E periculos. Șoferii sunt nemulțumiți că oamenii trec neregulamentar, astfel pietonii își riscă propria viață și creează pericol de accidente. Мне как водителю это не нравится, что люди, я так не хожу. Как бы, когда я пешком хожу, я всегда спускаюсь в подземку. Для чего они ее сделали? Чтобы по ней ходить, а не ходить по дорогам. Правильно? Aici pe Dacia des apare. Puteți să vedeți pe gazonul, se vede locuri unde cel mai des trec. Și încurcă la tăți. Ilie Bricicaru, specialist în urbanistică, zice că unele treceri subterane nu sunt făcute după toate standardele și ele nu sunt comode pentru utilizatori. Ele sunt niște treceri care sunt foarte nevoioase pentru a fi utilizate de persoanele neetate, de persoanele cu nevoi speciale sau chiar și pentru un copil care cu o bicicletă. Este destul de greu să le practice, fiindcă ele nu sunt comode, nu sunt... Pentru rezolvarea acestei probleme, specialiștii zic că trecerile trebuie să fie construite acolo pe unde oamenii au necesitatea de a trece, în caz contrar, pietonii în continuare vor traversa strada neregulamentar. Faptul că noi amenajăm de foarte multe ori treceri pentru pietoni acolo unde oamenii nu utilizează spațiul ăsta, iarăși este o problemă care se creează pentru șoferi care nu au posibilitatea și nu întotdeauna pot percepe, o să vină acolo pietonul, o să apară pietonul sau nu. Respectiv, în situațiile date trebuie să survenim de la necesitate.
În municipiul Chișinău, în ultimele 9 luni ale anului curent, s-au produs 91 de accidente rutiere cu implicarea pietonilor care treceau strada neregulamentar, în urma cărora 9 oameni au decedat, iar 84 au fost traumatizați. În total, în anul curent au fost sancționați aproape 11.000 de pietoni care au traversat neregulamentar.